acesta este primul meu video. Da. Pe acest canal o să vedeți jocuri de calitate. Acesta este decul meu de pe Clash. Nu o să vedeți doar Clash sau jocuri de-astea așa, de la Clash, de marca Clash. O să mai vedeți și jocuri, alte jocuri de la alte marci. Toate o să fie de calitate. O să încerc să mă străduiesc să fie cât mai bune. Nu știu dacă o să filmăm jocuri doar pe telefon. Deocamdată facem pe telefon. Pentru că da, planul meu nu este foarte mare. Și da, am dat o chestie jos. Hai să jucăm și un battle dacă toți suntem aici. Bun. Poate vă întrebați de ce joc cu Ice Wizard. Joc cu Ice Wizard pentru că e singura mea legendară și știu să o folosesc. Hai să vedem că mă uit aici. Când o să joc, nu o să vorbesc foarte mult pentru că eu nu vorbesc mult când joc, pentru că mă concentrez, pentru că am zis prea mult de prea multe ori, pentru că da, nu sunt un jucător pro deloc. Sunt cam prăfuleț. Dar cumva am ajuns în arena 6. Nu m-a ajutat nimeni, am fost singur. Am ajuns singur în arena singur în arena 6 și da. Hai să vedem. Aici un cabral. Acum nu se joc foarte bine pentru că am emoții pe primul meu video și mi-e frică să nu-mi iasă greșit. Pentru că am mai avut un fost video și nu a ieșit bine. Dacă ideea asta e primul. Ca să-mi ziceți că ai zis că e primul video, dar de fapt e al doilea. Ăsta e practic primul, pentru că celălalt nici nu poți să-i zici video la cât de praf a fost. Dacă se aude pe un fundal așa un sunet, vreau să mă joc GTA și am zis, am să fac și un video, că na. Să-mi încep și eu canalul așa, în forță, putere, spec și putere în chat. Q&A nu știu dacă o să fac. O să fac doar dacă îmi lăsați comentarii, că dacă nu îmi lăsați, n-am cu ce să fac și na. Nu știu dacă o să fac și nu știu nici când o să fac. Și mai important, dacă o să fac. Pentru că, da, că nu știu cât de bine o să meargă acest canal. Eu sper să meargă bine. Sadet time. Nu știu cum se pronunță cuvântul ăsta. Eu zic sadet time. Vedem. Ce mai facem pe aici? Nu știu când o să facem un vlog, dar nu o să facem prea curând. Asta știu sigur. Mamă, 3 witch-uri, rup tot. Mamă, ce combinație e acolo. Ia King Tower. Nu, la gata. Și
cam atât a fost cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Lăsați un like, un coment, doar dacă vreți. Abonați-vă și